Salutare tuturor și bine vă găsit la un nou episod de Minecraft cu Urși. Suntem alături de The Ice Bear. De ce mă întrerupi? Polar Ice, zi, continuă, hai. The Ice Bear, doar că acum este laminat, fiindcă episodul acesta filmăm în aceeași zi cu episodul 3. Bine, mai degrabă în aceea seară, că filmăm chiar unul după altul aproape. Și acum vom continua căsuța noastră mirobulantă. Vedem că este un creeper aici jos. Îl atragem în apă să-l omorăm. Bă, cap de oaie ai? Cap de oaie n-am. Da, de la gri ai. Nu am. E bun. Am făcut rost acum. Pese, să știți, eu sunt Cristi Munteanu, dar sunt de pe alt cont. Sub acoperire. Mi-am schimbat numele și contul de Minecraft și acum mă cheamă GR1ZLI Bear, BR, pentru imbecilii care nu știu, doar zic. Am avut un început foarte bun de video chiar în momentul acesta și haide să și haideți să continuăm căsuța noastră mirobulantă, pentru că nimeni nu o face pentru noi. Yay, ternacop de gol cu mending din ruină. Bă, de gol. N-are obsidian. Un bloc de gold. Așa, sper ce faci frumos aici. Punem blocuri. 1, 2, 3, 4, așa. 1, 2, 3, bun. 1, 2, 3, bun. De fapt aici n-am de ce să punem așa. 1, 3, bun. Acum trebuie să punem lemnul, pentru că nu este frumos fără lemn. Așa e, Alex. Apropo, învățați să construiți cu Ștefan. Sau cu Ber. Cum vrei să zici? Ce zici, Ștefan? Bă, te bat! Bă, te drecu! Oh, mă, ce de. Bă, ți-a zis să nu zici pe nume. Am uitat. Bă, ești băt... Nu mă cheamă Ștefan, e ăsta bătut în cap. Sunt auzi. Nu că mor. Nu că mor, mai ești rat. Ha! Ha! Bă. Ha! M-am s-a dus totul dracu și am avut și ceva surpriză pentru tine. Ce ai avut surpriză pentru mine? Nu mai zic. Zi, Să nu mai zic. zi. Niște obsidian. 10 bucăți de obsidian. 10 bucăți, dar de ce fix 10? Ne-am găsit în ruine. Dar nu găsești, mă, 10 bucăți într-o singură ruină, mă. Nu am zis mai multe ruine, că am mai găsit. E clar. Mă sinucid. Sinucide-te. Că oricum am murit, îmi bag piciorul. Oricum nu te oprește nimeni. Așa e, oameni buni. Sinucide-te, sinucide-te, sinucide-te. De-abia aștept să fac armură de AOP, să mă piși pe de mobi. Bă, vorbește frumos. Simțitule. Tu vorbești. Eu ce-am zis urât, mă? Nimica. Și atunci? Las că te știu eu. Bă, cum sunt videouri și cum în real, e cu totul altă poveste, da? Da. Partea a doua. Să știți că în viața reală în jură de doare cap. Ba nu, minte omul, minte. Dacă mințeam, ziceam că ești cel mai cu minte om de pe planetă. Aha, nici dracu nu te crede. Da, tocmai. Așa că... Ok, după va trebui să fac un design și la casă, pentru că Alex, uite-te pe partajare cum arată o parte. Da, imediat.
Dar nu cred că mai ai partajare pornită. A, da, nu am pornit-o. Never mind atunci. Am niște stone brick-uri. Bam. Bam, facem slab-uri. După facem niște slab-uri de lemn. Urcăm. Pentru că trebuie să facem un micuț acoperișuț. Acoperișuț, da. Ai înțeles? Acoperișuț. Da. Yay, un creeper. Yay, Yay, mă bubuie, ajutor. yay, Yay. yay! Yay. Ia că mă bubuie, nu. Vai de... Bă, Na, acum am venit scheletele. Bun, combinația fatală. vorbește frumos cu... Combinația fatală. Tu vorbește frumos că Dio te bate dacă tu nu vorbește frumos. Iete. Cred că ne-am prostit atât de rău să mă Tu te-ai prostit. Ne-am prostit, m-am prostit, care e diferența? Diferența e că numai tu ești prost. Că nu ești mega prost după mine. Băi, taci. Taci că Iată. te scot de la admin de pe live-uri. Dar nici nu mi-ai dat. Ba, ți-am dat, dar n-ai văzut tu. Să mor. Da. E, bă. Vezi ce prieten bun sunt eu, îți dau admin pe live-urile mele speciale. Care de să uită o persoană maxim două. Mă taci. Mă taci cât bat, mă. Ok, și în episodul de astăzi se pare că vă voi lăsa cu un timelapse pentru a strânge sticlă. Ei, m-am dus. Yay! Ei, is mort. Yay! Cred că v-am înnebunit oameni buni cu timelapse-urile. Bă, chiar că. Numai timelapse-uri video de video. Bă, dacă tot ești aici, uite-te și la casă, zici cum e. Dă-i o notă. Ok, să ceva de mâncare și... Bă, pe aici, așa. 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 Două, trei butoane. Tu. Așa. Mai punem și o bucată de stript. Ia. Opa, ce e aici? Unde e aici? Iată ce-au făcut de temezi de lemn. Bă, nu de ăla zic, de ăla ziceam că arată ca dracu. Mhm. Am din afară să te uiți. Da, stai mult imediat. Așa. Uite, de punct. Adu-te mă la deportare mai mare. Cum e? Bă, fai. Hai să mai apăs și un încă, să nu mai de zoom. Fai. Îi dai formă să nu fie plat. Pe drecu. Acum luminăm aici pentru că s-o spart singura torță ce o aveam aici. Și după ne iau mobi în sabie. Bun, acum la scara. No, de peretele ăsta ziceam eu că da, trebuie să fac ceva cu el, că uite cum arată. Da. Bă. Asta e un copac direct. Pe drecu. Mă apuc de cântat. Bă băieți, mi-a venit o idee. Dacă tot fac YouTube, ce ziceți ca eu să scriu cărți pentru copii? Iar te apucă.
Ce ziceți? Învăț chestii bune. Ziceți în comentarii, ziceți nu, vă rog. Ziceți da, vă rog. Hai pun-te la somn. Imediat. Hai da, hai lângă mine. Da, nu. Pe server. Te drept. De ce n-ai venit lângă mine? Uite, mă. Așa. Deci, băieți, în continuare vă voi lăsa cu un timelapse pentru că îmi trebuie sticlă să... Bă, lasă-mă să vorbesc. Îmi trebuie sticlă pentru că aici vom face o mare cupolă. Și da, o să dureze ceva. Deci, vă salut pe toți și în continuare vă voi lăsa cu timelapse-ul. Salutare tuturor și bine v-am găsit la după timelapse eu bine v-am găsit la așa, după timelapse v-am regăsit. Eu sunt porcul Grizzly. El este Colanțman. da, el este colanțman. Ok. Deci după cum ați văzut pe timelapse, am făcut toate nebunelile, am făcut acum din greșeală și un screenshot. Am de toate pe mine, am cap de porc, chestplate de iron, golden leggings și leather boots. De toate. Așa, să coborâm. Între timp am făcut off camera niște cum se spune, niște linii aici, pentru că arăta nașpa. Fără ele arăta prea gol. Și oricum în sine arată prea gol, mai trebuie să continuăm să facem detaliile pe munte. Dar vom face detaliile probabil într-un live. Ce-l vom face sâmbătă seara. Acum fix înainte să înceapă școala ei. Fix. Ok, nu știu cum a murit un pillager care era aici, dar a murit. Te-ai dus la raid. Păi dacă au venit ăștia negri, mi-au dat cap de pillager. Nu suntem rasiști. Deci, probabil sâmbătă seara vom face un live în care vom decora aici muntele și în munte și vom face probabil chest room-ul ca să-l avem făcut acolo, că pe video n-are rost să-l facem. Așa-i? Băi, da, durează cam mult. Da. Ăsta ai arătat ferma de găini, de mâncare. Da, am făcut și eu un acvariu aici între timp.
Ai mai zis chestia aia, da. Și dacă am zis-o și dacă nu tot aia. Aici am pus furnace-uri, dar cred că le-am arătat. Le-ai arătat. Ok. Aici este o fermă mică de găini. Da, o dihani. Pe scurt să vă arăt în spate, am făcut direct tic, care Da, l-a oprit Alex. Momentan. Mă, de ce l-ai oprit? Că uite câte au strânse deja. Da, știu. Bă, lasă-mă pe mine. Dă, Lasă-mă, dă, lasă-mă. dă, Lasă-mă că dă, n-am mai pornit asta. Lasă-mă. dă-te că poți să-l puneți, mă. One shot. Ok. Câte găini? Și sunt foarte puține găini aici. Da. Le-am învulsit numai cu câteva stacuri de semințe. Mamă, uitați cum mor aici găinuțele. Astea mici. Păi de aia le-am oprit. Mor ca pe capete, uite. Ok, aici s-a strâns ceva piept de pui. Da. Și cam multe pene. Lasă că-s bune și ăstea. Bă, la villager nu putem face ceva trade cu pene, că mi se pare că puteam pe emeralde. Parcă da, pe la aia m-am gândit și eu, dar nu mai sigur. Dar vedem. Și putem să punem unul fix aici. No, între timp pe live-ul acela vom face mai multe chestii, vom decora peștera dacă mai avem chef. Alex o să mai facă și o fermă de bambus, nu de bambus, de sugarcane, dar care se făcea de dinainte să fie 1.8, înainte să fie 8 servere. Da. Putem săraci, n-avem corți. Cu torțe de redstone va trebui să se chinuie să facă săracul Alex. Du-te, lasă-mă în pace. Pentru că momentan nu vrem să mergem în Nether numai de prin episodul 5, 6, 7 dacă se poate. Mai încolo, lasă Nether. 11 dacă se poate. Bă, adevărat, prin 10 poate. După Dragon, nu știu, prin 15-20 îl batem, nu ne grăbim. Și cam atâta, dar mai întâi ești prost. Așa, mai întâi vom lua niște dirt, cred că vom lua ca să putem face un perete unde punem să crească vine-uri. Pentru că ne va trebui mossy block la mine. Ne vor trebui, cum se numesc, mossy cobblestone și de-astea. Și acum merge fain frumos aici în spate. Pentru că baza noastră deja e uriașă fără să săpăm un pic. Da. Asta pot să garantez și să și vedem. Așa. Și ne cățărăm un pic mai sus. Cam la înălțimea asta. Așa. Bam, Vă zic bam, sigur că să mă duc la capul. bam, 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 Mai o foarfecă. bam, bam. Am foarfecă, da, am și liane. Ok. Și mai mergem și în partea aceasta. Bam, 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 bam. Și aici. Bam, bam, bam. Este foarte micuță ferma. Da. Bă, eu am făcut aici ca o cruce, nu-i bine. Trebuie să fac semnul nazistul. Iisus Gaspi, bă. Da, fix. Așa, punem aici liane. Bă, trebuie să mai facem o chestie de genul ăsta. Da, să o punem pe TikTok. Da, dar nici nu mai de rămân. Rămâne acolo pentru veșnicie. Da. Așa, pantalianele. La mine lianele, uitați ce frumos se mișcă. La el nu se mișcă, că e prost. Da, tu ai calculator de gaming, eu o pușcătură de laptop săracul. Lasă că abia mi-a luat și eu calculatorul ăsta de gaming. După 1100 de ani. Așa, am terminat aici. Da. Mamă, ce ne ies MLG-urile. Suntem profesioniști. Da, Fiți top player. atenți. Ok, nu mi-a ieșit la Bă, mai e blocul ăla de dirt acolo jos.
Da, dar stai că acum ai făcut ăla, nu mai poți să sari. Așa, și mai adăugăm câteva detalii și mai apoi vom încheia și episodul acesta. Da. Ce faci? Ce mă, hai pupă-te cu el. Da. Bă, nu că cade. Că cade. Că cade, sărac, că cade. Bă, bine că numai te pupi cu el, nu faci altceva. Obiță sar pe el. Da, mai Suntem family friendly, n-am zis nimic urât, da băieți? Ok, hai să fim serioși, cine mă crede. Așa. Punem fain frumos lemne pentru că arată mai bine, mai gros. Ce râs ca prostul? Arată mai bine, mai gros, bă. Arată bine, ce? Așa. Bam, bam. Bun. Zic eu că e mult mai bine așa. Că arată mai bine așa. Da. Și putem totodată duce. Bă, Ce? te-ai gândit cu rezolvi? Apoi aia încerc acum. Ducem aici. Așa. Un stâlp. Facem aici o chestie de asta. Acum inventez pe loc, băieți. Nu mă băgați în seamă. O cameră de stat afect aici. Bă, așa mere. Să-i zici. Așa. Punem un gard. Vedem dacă mai avem gard. Nu mai avem gard. Nu știu, arată cât de cât așa. Cât de cât cum. O astea. Bă, da, lasă-le acolo. Dăm trapdoor-uri. Da. Ți l-am aruncat. Bun, stai că mai trebuie să mai pun trapdoor-uri. Aici avem lemn. Bam. Venim, mai craftăm trapdoor-uri. Ok, hai că l-am făcut să arate mai bine, mă. Acum îmi trebuie dar. Trebuie blocuri de pus. Bam, bam. Bam, bam. Bam, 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 bam. Așa. Venim sus. Și punem bam. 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 Și fam. Așa. Și acum vom pune un așa. Rog de stat. Stai. Mai bine punem așa. Și ăsta așa. Perfect. După spargem de aici. De fapt. Nu mai am lopata la mine, never mind. Stai că am eu. Cu caștele pe cap, mergi singur pe drum. Nu-mi dați videoclipul jos YouTube, că eu cânt, nu cântă Ina și ea, da? Nu se observă că eu cânt așa. Deloc, da, sigur. E bun locul. Hai că am mai rezolvat din treaba ce am făcut-o eu acolo. Da. Din urățenia aia. Da. Luăm câteva barrel-uri. Bam. Așa, facem barrel. Bam. Facem campfire. Bam. Da, mai ai un trapdoor. Date. Că aici vreau să facem așa. Bam. Oh, nebun. Bam.
Ar fi mers acolo barrel-ul și un campfire de sub. Sau aici în colț. Aici și aici ar fi mers. Așa, și mai facem un campfire. Arată puțin cam dubios. Adică te gândești tu la prostii taci. Uitați băieți ce tâmpit are ăsta. Hai, faceți-l prost în comentarii. Și pe el regele prost. Da, și mă că nu-s regele, tu ești ăla. Cam multe barrel-uri, nu crezi? Ba da. Vezi că sunt prea multe dacă pun așa. Uite, pun un campfire Așa aici. merge, așa merge. Și încă unul poate aici și la spate. Nu. Venim, căutăm în chesturi. N-avem, dăm lopata ta, o țără. Ia, Stai, am găsit una, lasă. am mâncat-o. Bun. Aia e. Așa. Să vedem pe unde avem clay. Un flower flame. Da. Avem clay. Mamă, chiar nu este clay pe aici. Băi. Nu, n-ai noroc. Bă, nu-i deloc clay. N-ai noroc. Stai că poate acolo mai la țărm. Sper. Să sperăm. Am găsit clay, am găsit clay. Bam, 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 bam. Așa, am luat câteva bucăți. Din păcate n-avem barca, aia este, se face seară, ne mâncă pe iangănii. Întrebarea e de unde ne mănâncă, dar asta nu contează. Așa e, Alex. Dai amintiri. Da, să vedeți ce ni s-a întâmplat când eram off camera eu cu Alex în chest-room-ul nostru. Da. Armată de zombie. Doar armată, eu zic armată e puțin spus. O colonie întreagă de zombie. Băi, nu știu care a fost faza, mi-a fost spart serverul sau ceva, nu știu, dar erau acolo, cum să explic eu, vreo 15 zombie care toți aveau la ei o sabie de piatră. Da, full. Exact, aveau fiecare sabie de piatră full, toți o dropat-o. Explicați asta. Azi până ne trezim cu zombie full diamant și cu săbii encantate. Bă, lasă că era aproape pe aia la altă serie, mai știi, Alex. Uite. Am avut și în serie, ni s-au spawnat 7 bestii deodată. Ești nebun. Știu că acum nu mă credeți, dar nici nu era right și mi s-au spawnat 7 bestii deodată. Știu că nu mă credeți, pentru că na, e cam imposibil. E greu de crezut. Dar chiar s-a întâmplat, eram eu cu Alex și încă alt Alex. Și faza și mai amuzantă e că ei au murit amândoi odată. Mi se pare că Alex celălalt a murit de vreo 3 ori. Da. Deși Alex ăsta, adică Polar Bear, el s-a bătut cu o bestie, ălalalt cu o bestie și eu cu 5, tată. Eu cu 5. Bă, dacă la tine a venit, ce ai vrut să fac? Mă, dar interesant e că eu n-am murit, mă. Mă, ce interesant, mă. Așa, luăm un de asta și mai luăm și un 3 de ăștia, așa, și un cactus. Uite aici. Mio, direct. Uite așa, Învăța să face design-uri cu grizzly. punem așa, cactus și stai așa, stai așa, stai așa. O frunză, hai. Așa. Atât. Genial. Perfecțiune antropicipată, mai băieți, mai. Mai trebuie un carpet ceva pe aici, dar... Stai, că nu lăsăm așa. Nu lăsăm noi așa. Dacă avem lână. Bă, cred că faci video ăsta să fie... Ok, avem
nu-l fac așa de lung, că nu e chiar așa de lung. Bă, oare să pun carpet alb sau altă culoare? Altă culoare. Sta Ce culoare? maro sau un carpet verde. De unde maro? N-avem astea, cum era, semințe de ciocolată, să nu mai știu cum ai se ziceau. Semințe de ciocolată, bravo! Sau păstăi de ciocolată, că nu mai știu, mă, cum se Păstăi zice. de ciocolată. Da, mă, Coco Beans era, nu? Da. Și nu-s păstăi de ciocolată, de cacao, bă, că ciocolata și cacao sunt cu totul alte chestii. Lasă că tot mere și așa, că nu mai știu, mă bate creierul acum, la ora asta. Păi tu de unde să știi că tu ești alb? Nu ești printre frații negri. Nu, stai, imediat mă trec printre frații negri, vrei să vezi. Bă, terminat, că te bat. Vezi că te omor iar. No, gata, mă. Uitați aici design, câteva secunde așa. Mhm. Ziceți, mă, voi că nu este frumos. Uite, facem Bă. și așa. Fă-mi o poză. Stai. Stai așa. Bun. Stai. F1. Hai, uite-te încoace. Și Așa. F2. Gata, ți-am făcut. Bun. Real expoze. Suntem la ședință foto, ce știți voi? Bă, hai să facem noi de aici o poză, că o punem așa, ca... Da, pune ca thumbnail, da. E, thumbnail. uite, și un cap de pilicer acolo în spate. E bun. Bă, Hai, tu, da. tu du-te jos de aici, că eu mă pun aici pe sit. Tu te pui mai jos. O pun pe ăsta aici. Nu, bă, pun-te aici, lângă. Eu îți dau... No, hai. Așa. La scutul jos. Tu ești în chiloți. Eu n-am nimic. Da. F1 și thumbnail-ul de astăzi va fi acesta. Bam, Bu. bam. Bă, stai! Nu, mai stai o dată că eram cu F3 activat. Doamne. Hai, uite-te aici, uite. Așa. Gata, am făcut acum. E bun, am ce zice. Și asta e un data pack, nu? E un data pack să stă în jos. Nu, e plugin. Plugin, Le da. încurci. Asta e un plugin să stăm așa jos. Mhm. Deci ce ziceți de designul acesta micuț? Imaginați-vă că designul acesta micuț va fi în toată baza asta mare. No, deci, hai să terminăm. Gata, Ok. terminăm aici la găini. Păi dacă tot am zis în episodul trecut, m-am lungit 2 episoade. Aoleu, uite câte găini ies. Da, de-aia am oprit ferm acum. Ok, hai. Stai, aici. Așa. E bun, da, ce zice. Da, foarte. No, deci, cam acesta a fost episodul de astăzi. Dați un like, un subscribe, vă rog. Vă rog eu. Așa, ascultați-ți pe el. Deci cam asta a fost episodul de astăzi și ne vom vedea data aviatoare. Aveți grijă Da. de voi, sănătate tuturor și hai, pa!